Vreau să spun așa cum e lucrul ăsta. E bună emisiunea asta. E ca una e bine greu, e ca să m-am mai ascultat eu. Aici mult să-ți fac de cap la voi. Toată noaptea vreau să vă spun că muzica e foarte bună. Oamenii au și dreptate, alte vârste, novosti și actualități mai vor ei. Vreau să spun că e fain radio ăsta vostru. Solicită modificarea acestei de emisie prin acceptarea unei grile temporare, extrem de simple, chiar simpliste, din 3 componente, le aveți înscrise în decizie și în nota informativă. Acolo vor fi doar știri locale, 2 CPR și programe muzicale, adică material muzical propriu. Străduiți-mă măcar mai departe să funcționați așa mai bine decât până acum. Tare multe probleme ne-ați făcut și nouă, dar și celor de pilot acolo și altor instanțe. Absolut n-am făcut nicio problemă, absolut nimănui. Aș spune mai drept vorbind că alții ne-au făcut nouă probleme ca să lucrăm eficient. Cine? Dar, Cine? E ca întrebare, cine? Eu așteptam să mă întrebați. Așteptam să mă întrebați cine. Probabil este evident de căutat aceste lucrări la cei care au insistat ca postul de radio să nu existe, anume în campaniile preelectorale. Dacă dumneavoastră veți continua în stilul acesta, nu e exclus că astăzi să nu vă permitem asta și să luăm altă decizie. Băi, ne-mi place radio vostru. Da. Că voi înțelegeți, voi sunteți așa de levă. Voi nu puteți spuneți muzică cât mai frumoasă în tineret. Вообще, вы требуете политика, это nevoile astea. Făceți și frumos, ca să-și atras tineretul. Emițătorul ăsta a fost făcut pentru a efectua un sondaj în localitate dacă într-adevăr este nevoie de un post de radio local și a fost completat așa într-o cutie de metal de la orele 20 până la orele 4 dimineața, în 8 ore a fost completat. Mai mult, adică o zi aproape a fost necesar pentru a-l ajusta la o frecvență în diapazonul FM. A fost așa un post de radio local care de fapt era pus în plan, de câte am înțeles, cu mulți ani în urmă, de directorul nostru care este acum, domnul Victor Mocanu. Erau doar 2 emisiuni care erau doar seara. Prima ținea 2 ore și era anume dedicațiile muzicale. Și cea de-a doua era o emisiune de liberă exprimare pentru toți locuitorii orășelului Sângera. Aici a fost asamblat și primul emițător și toate cele necesare pentru conectare. Este visul meu pe care l-am împlinit prin crearea unui post de radio în localitatea unde m-am născut, în Sângera. Deja am pus sămânța în localitatea noastră pentru ca ei să fie mai deschiși. Această sămânță va încolți, va da roade, dar cu ani. Nu vreau să mă laud, dar nu toți au aceeași tărezi de caracter ca să mai insistent să facă câte ceva pentru localitate, pentru societate. Vom alunga, ultimul nor, lipsa ta, credeam că mor. În gândul meu, venea mereu, erai așa, cum te știu eu. Și îmi spuneai că nu vrei să pleci de lângă mine vreodată. Perioada care am activat-o 2 luni de zile a fost necesară ca să avem oaspeți de la securitate, de la poliție, într-o oră târzie de februarie. Soarele meu, tu strălucești atunci când este greu. Unul fără altul n-ar mai fi la fel. De la început s-a pornit, au vrut să facă un video emițator, să transmită o bună parte din Sângera semnale, scris
pe video, chestii serioase, am început a face antena, a ridicat-o și la un moment dat s-au schimbat planurile și cum, deși, nu știu, tot țin minte că era iarna, ședeam, trăim aici încă și aparatul ăla clandestin al lui care îl făcuse el în garaj, prin frigușala mă pune pe mine pe afară să fug cu antena, regula, ridic, pune-o, dă mai jos, la ora 12 noaptea eu ședeam pe la gradul și fugeam, muriem de frig și țipam într-una, hai mai repede când i s-o. Și după aceea, când i s-a făcut tot chestia, și a venit nenea securitate. Și eu închis aparatura și s-a apucat în serios de chestia. Sorus, cu tot nevoie de deschis legitim postul. Un post de radio nu costă. Costă mult ca să poți să convingi consilierii ca din bugetul local să fie alocați câțiva bani. N-aș spune că bani mulți pentru un post de radio. Bună seara! Vreau să vă spun un lucru. Să vă mutați din satul sectare de oameni sunt unicați și normali. Și când îi ascult, parcă îi rușine să-i ascult. Neujeli de când instanța s-a făcut acolo și nu înțeleg și Lighini și Liză. Se pare că nu înțeleg. Eu nu înțeleg. E rușine să-i ascult și nu înțeleg cum să le lămurești la așa oameni, parcă sunt unicați, parcă nu știu și la cântare cei mai trebuie să o leacă să audă și să faci prin la noi, prin țară. Chiar ți-e rușine să ascult lumea asta și vorbești în sat aici. Cum vorbești? Și mod vorbești? Cum vorbești? Câte probleme sunt în satul ăsta și câte nevoi? Eu așa încep la muzică. Măi, rușine atâta muzică, chiar atâta ziua dimineața în seara numai muzică ascult. Și eu nici am vrea muzică. La revedere! Bună! Iată și radioul vostru, voi toți insistați că să fie bine. Dar e bun, poate cineva pe voi vă stimează, tineret mai ales. Ăștia din vârstă nu prea. Dar dacă radioul vostru este și există și voi îl iubiți atât de mult să-l faci, deși fiecare ceas nu puneți știri din sat. Pe viitor, eu aș socoti că toate posturile de radio trebuie să fie anume în localități. Dacă nu în fiecare localitate, peste 2-3 localități. Am făcut o emisiune care se numea Inflamabil. Deja Inflamabil cred că sună așa de acum ceva interesant. Vorbeam teme deschise ca când se începe, la ce vârstă se începe o relație sexuală, despre muzică, divertisment, absolut tot. Despre Arina am mai vorbit, despre ziua ei de naștere, ce a mai fost acolo, multe teme au fost interesante. Am vorbit odată despre homosexualism, de la care tot a început. Am vorbit, am observat că unii au vrut să vorbească, unii nu, unii, în general, a spus că așa ceva pur și simplu nu trebuiește de vorbit. După care emisiunea asta a fost... n-a mai fost. N-a mai fost. În general n-a mai fost. N-a mai fost difuzat. Cine? Alo? Am început-o cu o rubrică, buletinul cultural, la care nu prea am reușit. După care am început-o cu emisiunea Telefonul Muzical, dar asta era ceva mai distractiv și am trecut la ceva mai serios. La o rubrică care cam e greu de realizat, cronica poliționească, unde aveam de face cu poliția de la noi din Sângera, de la care trebuia să iau informații. Bine, cu asta mi era foarte greu, pentru că ba îmi spuneau că n-au informații, ba că această informație nu mi-o pot da, dar până la urmă, dacă îmi trebuia, mă țineam de capul lor și obțineam ceea ce îmi trebuia. Nu începeți să faci campanii politice aici în incinta Consiliului. Mai aveți întrebări? Domnul Mocan are un caracter specific, postul, eu cred că... Îmi permiteți, domnul? Da. Ați solicitat 6 luni. O să vă încadrați în termenii solicitați? Nu, cred că poate mai repede. Bine. Vreau să zic că
toate că eu am vorbit aici poate dur, propun totuși să acceptăm această grilă și să lăsăm să funcționeze, să soluționeze problemele tehnice. Care susține, vă rog să votăm. Am votat. Sunteți liberi. Să deschidem pista. E ca este semnalul mai puternic. Dar dacă ascultă doar și mai puternic, fiecare, ele tete trebuie de adus la semnalul ăsta, tete. Nu se schimbă nici în calitate. Schimbă în putere. Nu se strică variantă. Dacă îți spun că nu se strică. De când activează legal Radio Sângera, a fost suspendată emisia deja de 2 ori. Prima oară a fost cu pretextul că antena de emisie e pe școală și încurcă la elevi. Chiar dacă era vară, era 22 iunie, abia începuse vara, a fost în stare urgentă, deci ni s-a ordonat practic că în stare urgentă trebuie de mutat antena de pe școală. Atunci ne-am suspendat emisia pentru mai bine de o săptămână, am revenit repede, dar cu un program mult mai strâns, așa, pentru că difuzam doar 4 ore pe zi. A doua oară s-a suspendat emisia pentru că, de fapt, locul antenei nu e nici în acest deal unde suntem acum, ci în alt deal. Eu de câte ori trec pe lângă școală, știi? Mă uit și dacă eram deprins de la început cu antena aceea, știi? Parcă o complecta. Și amuia e noi, înțelegi, și parcă îmi pare că ceva o apas, ceva nu e în regulă, ceva nu... Ei, dar mă rog. În școală, în primul rând, se făcea tot posibilul ca să fie elevii pe loc, pentru că lucram pe voluntariat. Ei singuri făceau programe, ei singuri făceau emisiuni în direct. Era foarte bine. Cer scuze, asta, vă mulțumim de astea, la urmă am ascultat toate emisiunile, nu m-am prezent și eu, dar pur și simplu, cum vezi, la dispoziția, că tot muzică așa, pentru sângerei, cam asta toate emisiunile. O muzică așa moldovească, fac așa la dispoziția, care mult am înțeles. O muzică așa moldovească, ne curcăm așa, liniștit. Oameni buni, dacă vrem să fim o societate deschisă, vrem să facem un lucru bun, avem nevoie și de susținerea dumneavoastră. Altfel, nu o să putem să existăm.